Dacă am vorbit despre micronutrienți, a venit timpul temei despre fibre. Cred că este una din cele mai așteptate teme de către persoane, deoarece nu știm cum să luăm fibrele, în ce cantitate să le luăm, care sunt alimentele cele mai bune și cum putem să prevenim anumite probleme de colon. Credeți, până la urmă, carbohidrații sunt buni sau răi? Iar dulciurile, vreți să aflați cum să oferiți corpului nutriția corectă, dar fără surplus de calorii nedorite? Știați că micronutrienții sunt vitali în sute de procese la nivel celular? În acest tabel regăsiți carbohidrații simpli și complexi. Ce trebuie noi să înțelegem este că acești carbohidrați simpli, e bine să consumăm rar și foarte rar, aproape spre deloc, pentru că ei sunt cei care îngreunează digestia, cei care la un moment dat ne oferă cele mai multe probleme de sănătate și noi asta nu ne dorim. În schimb, carbohidrații complexi, cum spunem noi, fibrele din carbohidrați complexi sunt la fel de bogate în vitamine, nutrienți și tot ceea ce are nevoie corpul nostru. Acestea sunt în general cartoful dulce, pâinea, cereale integrale de orice natură, da? Nu cerealele acelea pline de zahăr, fructele, legumele, în special legume verzi și așa mai departe. Haideți să vedem puțin pe scurt ce ne spune această temă. Carbohidrații sunt macronutrienții responsabili de energie, sunt sursa de combustibil pentru funcționarea creierului nostru și pentru energia de zi cu zi. Carbohidrații sunt foarte importanți în dieta noastră, dar dacă nu îi alegem în mod corect, se transformă în inamicul numărul 1, sursa de calorii în exces, surplusul de greutate și supra-solicită pancreasul. Carbohidrații sunt de două feluri, simpli și complexi, așa cum am spus și mai devreme. Alegerea celor complexi mai are un beneficiu important, asigură necesarul de fibre în digestie. Dacă vrem să fim sănătoși, este esențial să avem o digestie bună. Ea asigură curățarea și detoxifierea corpului, iar în colon, flora intestinală este importantă pentru detoxifiere și imunitate. Fibrele asigură un scaun regulat și hrănesc flora sănătoasă din colonul nostru. De aceea, verificați această listă pentru că aveți imaginile exemplare ce anume ar trebui să alegem noi pentru alimentația noastră în mod corect. Atenție! Carbohidrații simpli nu numai că sunt răi pentru sănătate, dar vin la pachet cu o cantitate foarte mare de calorii și la un moment dat spuneți nu prea mănânc decât seara, dar pe parcursul zilei ciuguliți niște, nu știu, cartofi de la o colegă de muncă, un pahar de suc pentru că ați ieșit în oraș cu un prieten sau un fresh, atenție, foarte important, da? Spre exemplu, pâinea albă. Nu ar trebui să o mâncăm pentru că ea nu este nutritivă. O luăm, ne umflăm, s-a eliminat și cam atât. Ne aduce doar niște calorii în plus, nu ne oferă nutriție, de aceea este bine să alegem pâinea integrală sau pâinea cu graham. Ciocolata, nu spunem să nu mâncăm, dar haideți să mâncăm mai rar dacă este din aceea plină de zahăr sau putem să mâncăm în fiecare zi ciocolată neagră care ajută și creierul. 1, 2, 3 pătrățele este extra suficient pentru ce avem noi. Din suplimentele Herbalife aveți o varietate mult mai mare de fibre. În primul rând ce îmi place să spun este că shake-ul deja are o cantitate de fibră. În schimb, batonul Express este unul cu o cantitate mult mai mare de fibră chiar decât shake-ul. Așa că dacă sunteți pe drum undeva și nu aveți timp să mâncați sau sunteți acasă, nu aveți cum să gătiți, v-ați luat un baton Express de ciocolată, ați asigurat colonul pentru tot ce înseamnă proprietățile lui bune, ați băut un pahar cu apă, sunteți hrăniți. Supa de roșii conține licopeni, foarte bun pentru corpul nostru, avem fibre din mărșovă și mai avem o fibră, beta-hart se numește, este cea care științific este scris și pe ea avem voie să denumim că ea în mod constant scade colesterolul împreună cu alimentația echilibrată, se consumă 2 măsuri pentru scăderea colesterolului și o măsură pentru menținerea nivelului de colesterol rău în sânge. Cam asta este despre tema despre fibre. Aici mai aveți un lucru, aveți nevoie de minim 35 de grame de fibre zilnic pentru a asigura sănătatea colonului, asta este echivalent cu aproximativ 9 banane. 9 banane nu mănâncă nimeni în fiecare zi și cantitatea de fructe și legume uneori nu prea depășim noi cât ar trebui. Ca români mâncăm 1-2 porții de fructe și legume pe zi și în schimb ar trebui să mâncăm 6-7 porții de legume și fructe proaspete de diferite culori, însă toate acestea nu le prea mâncăm pentru că în primul rând nu prea putem, s-ar aduna foarte multe calorii, 2 la 1 sunt pline oricum de pesticide și coloranți și conservanți, așa că haideți să suplimentăm din ceea ce reușim și din ceea ce știm că este bun. Ne vedem la tema următoare.